Salut, sunt Silviu și azi vreau să reiau tema din primul meu clip de pe acest canal. Acum aproape un an de zile cream primul meu clip de pe YouTube. Luasem un Renault Zoe la teste pentru 2 zile și am zis să fac un mic clip. Mai lung de fapt, că e printre cele mai lungi de pe canal. Tema clipului, voiam să văd de ce Renault Zoe era cea mai bine vândută mașină electrică din Europa. Azi, la un an distanță, Renault Zoe încă este cea mai bine vândută mașină electrică din Europa. Cu 10.255 de exemplare pe luna iunie, este urmată de Tesla Model 3 cu 7.000, e-Golf în jur de 3.000, e208 cu 2.800 și ceva și Kona cu 2.662 de unități. Spre comparație, anul trecut în aceeași lună, Zoe vânduse doar 4.800 de exemplare. Și pentru că deja dețin un model Renault Zoe de peste 3.000 și ceva de kilometri, am decis să reiau un pic tema primului meu clip și acum, cunoscând mai bine modelul, să găsesc răspunsul întrebării de ce este Renault Zoe cel mai bine vândut model electric în Europa, în ciuda creșterii concurenței și apariției multor altor modele destul de atrăgătoare. Și am găsit mai multe motive pentru această performanță. În primul rând, vorbim de un model nou. Anul trecut pe vremea aceasta a fost anunțat, iar vânzările au început pe final de 2019. Modelul nou a început să apară în showroom-uri, să fie văzut pe stradă și de obicei cele mai bune vânzări le obține atunci când are un grad de noutate ridicat. De-aia și apare, de exemplu, facelift-ul, pentru a mai readuce un pic din acest grad de noutate. Astfel, vânzările au explodat încă din luna ianuarie, însă evident au fost un pic încetinite de coronavirus. În al doilea rând, progresul realizat față de modelul precedent este destul de mare și realizat mai ales acolo unde contează cel mai mult. Interiorul mașinii, că doar acolo stai cel mai mult, și trenul de rulare, baterie, acolo unde mașina a primit un motor decent și o autonomie măricică. În al treilea rând, mașina eu cred că vine în continuare cu câteva avantaje importante față de concurenții ei. Autonomia de 400 de kilometri ajunge să fie un avantaj foarte important. De ce? Pentru că ajunge să fie liniștitoare. De exemplu, la Skoda City-Go, care este mult mai ieftină, cu 250 de kilometri autonomie, ești un pic limitat și, cel puțin în cazul meu, probabil aș fi putut face doar 20% din drumurile de pe afară cu ea. În schimb, cu 400 de km autonomie, cel puțin la drumurile pe care eu le fac pe afară, pot ajunge să fac cam 90% din ele cu mașina aceasta. Practic, autonomia asta îmi extinde foarte mult posibilitatea de a folosi mașina și pe afară. În România, dar și pe afară, nu există foarte multe stații de încărcare rapidă mai mari de 50 de kW. Deci, încărcarea rapidă de 50 de kW de pe noul Zoe este momentan relativ ok. Însă avantajul major al lui Zoe este încărcarea de 22 de kW pe curent alternativ. Majoritatea covârșitoare a stațiilor de încărcare sunt pe 22 de kW sau conțin și posibilitatea de a încărca cu 22 de kW în curent alternativ. Din ce am observat de când am mașina, mai tot timpul stațiile de încărcare rapide de 50 de kW sunt ocupate, în schimb, cele de 22 de kW sunt mult mai goale. Asta înseamnă că dacă eu mă conectez cu Zoe, iau 22 de kW într-o oră. Cam 200 de km de autonomie dacă merg cu 90 la oră, să spunem. Ceea ce e decent și în caz de nevoie la drum, pe afară, vine destul de convenabil. Spre comparație însă, multe alte mașini încarcă la aceste stații abia cu 7 kW pe oră sau 11 în cel mai bun caz, dacă e și opțiunea de 11, dar majoritatea mașinilor care ajung efectiv pe stradă nu au și opțiunea asta comandată. Asta înseamnă că pentru aceeași 200 de km de autonomie trebuie să stai de fapt 3 ore să încarci. Total nepractic, mai ales la drum lung. Eu cu Zoe însă plec de acasă cu plinul, să spunem. Pe drum mă opresc de 2 ori pentru diverse nevoi fiziologice, totalizând, să spunem, 1 oră. Și ajung astfel la o autonomie pe afară de vreo 500-600 de km. Mai mult decât decent. În aceleași condiții, cu o mașină cu
cu autonomie de 250 de km și încărcare de 7 kW. Abia dacă ajung la vreo 300 de km. Deci la jumătate. E mare diferență. Bun, revenind la motive. În al patrulea rând, Renault are și capacitate de producție. Fiind veteran în producția de mașini electrice, Renault nu are probleme de livrare. Nu are o cotă de doar 100 de mașini pe țară, cum a avut Skoda pentru Citigo. Când am cumpărat eu mașina, spuneau că vor să vândă peste 1000 de mașini de Renault Zoe în România anul acesta. Poți cumpăra o mașină de pe stoc, poți modifica o mașină dată în fabricație sau poți comanda tu propriul model fix cum vrei tu. Și chiar și în acest caz are termen de livrare sub 3 luni, cam ca la o mașină normală. Iar asta ajută foarte mult, mai ales în cazul clienților de flotă, cărora nu le poți da timp de livrare foarte, foarte mari. Dacă acum vine cineva la Skoda să ceară 100 de Citigo, ne pare rău, vi le putem livra abia peste un an. Un asemenea client nu poate aștepta atât, pentru că în principiu pierde bani. În schimb, la Renault, nici o problemă. În 2-3 luni vă dăm 100 de mașini sau cât aveți nevoie. Cred că ați văzut și voi știrea acum că în România Spark a comandat și a primit deja, a comandat 400 de modele Zoe și deja a primit 100. În al cincilea rând, faptul că este cel mai bine vândut model vine cu o serie de avantaje atât pentru model în sine, cât și pentru clienți. Pentru model în sine vorbim de vizibilitate pe străzi, awareness în fața clienților, fiind un model cunoscut, nu ajunge să fie scăpat din vedere de potențialii clienți de electrice, cel puțin din zona lui de preț. Pentru clienți însă vine cu o serie de alte avantaje. Piese de schimb disponibile mai ușor, mai multe servisuri care știu să o repare sau sunt familiarizate cu modelul și cu problemele acesteia, deci reparații mai rapide. În plus, ai și o comunitate foarte, foarte mare a modelului. Eu, de exemplu, am reușit să fac toate modificările de care vă menționam în clipul trecut, pentru că am avut la dispoziție zeci de pagini de forumuri în care posesorii povesteau cum le-au făcut ei deja. Însă, în final, mașina are un preț foarte bun, ceea ce îi oferă un raport preț-calitate dotării foarte bun. Evident, prețurile finale depind de la țară la țară, în funcție de subvențiile oferite, destul de mult chiar aș putea spune. Unii dintre voi spune că, de exemplu, Skoda Citigo la 10.000 de euro are un raport preț-calitate și mai bun. Lucrul la care eu vă răspund cu 1, foarte bine, cumpărăți 1 acum dacă mai poți, și 2, ce faci dacă vrei ceva un pic mai mult de la mașină? Autonomie, performanțe, dotări mai multe. Dacă faci un pic saltul de la clasa mini în care este Citigo către clasele următoare, unde avem deja 208, Corsa, i3 în clasa mică, Kona în mini crossover, Golf și Ioniq în compactă, Zoe începe deja să fie foarte competitivă în materie de dotări primite pentru preț oferit. Și vorbesc aici de preț final, cu reduceri, nu prețurile de listă care sunt irelevante. Și dacă pe lângă acestea mai adaug și celelalte două avantaje mai sus amintite legate de autonomie și încărcarea pe curent alternativ, încep să vezi de ce mașina se vinde cel mai bine. Însă competiția e bună, sper să apară cât mai multe mașini, abia aștept și apariția lui ID3 pentru a mai forța un pic scăderea prețurilor, mai ales în cazul lui Zoe, din câte știu eu, fiind cam singurul model care face și profit. Deci are o marjă din care mai poate scade. Acum, nu spun că e mașina perfectă, are multe puncte negative pe care o să le ating mai pe larg într-un alt clip, are însă și o serie de avantaje. Multe dintre ele deloc de neglijat, care o ajută, precum arată cifrele de vânzări, să atragă destul de mulți clienți. Și care poate vă vor ajuta și pe voi să luați o decizie mai bună atunci când vă gândiți să cumpărați o mașină electrică. Ca de obicei, dacă aveți comentarii, vă aștept în secțiunea de mai jos. Dacă nu, până la clipul viitor, salut!